Când se seamănă ardeii pentru cultura în seră și grădină? Pentru a avea o cultură reușită de ardei, trebuie să ții cont de temperatura optimă pentru germinare și dezvoltare. Pentru cultura în seră, semănatul se face în perioada ianuarie-februarie, transplantarea în seră. Martie-aprilie, recoltarea mai cu octombrie. Pentru cultura în grădină, semănatul pentru răsaduri, februarie. Martie, plantarea în grădină. Mai, după ce temperatura solului depășește 15 grade Celsius și nu mai există risc de îngheț. Recoltarea, iunie-septembrie. Dacă dorești, poți accelera germinarea ținând semințele în apă călduță la 25 de grade Celsius timp de 24 de ore înainte de semănat. Care sunt condițiile optime de creștere a răsadurilor de ardei? Pentru a obține răsaduri sănătoase de ardei, trebuie să le asiguri condiții optime de temperatură, lumină, umiditate și nutrienți. 1. Temperatura germinare. Temperatura optimă este cuprinsă între 25 și 28 grade Celsius. Semințele germinează în 7 până la 10 zile la această temperatură. Temperatura minimă de germinare este 14 grade Celsius. În acest caz, semințele vor germina în aproximativ 3 săptămâni. După răsărire, 20 până la 22 de grade Celsius ziua și 16 până la 18 grade Celsius noaptea pentru a preveni alungirea excesivă a plantelor. 2. Lumină. Ardeiul are nevoie de 12 până la 14 ore de lumină pe zi. Dacă semeni de vreme, ianuarie-februarie, e necesară iluminare artificială. Dacă lumina este insuficientă, răsadurile devin firave și sensibile la boli. 3. Substratul. Solul trebuie să fie afânat, bine drenat și bogat în substanțe nutritive. O rețetă bună pentru substrat este 50% turbă, compost sau mraniță, 30% pământ de grădină, 20% nisip sau perlit pentru drenaj. pH optim 6 până la 6,5. 4. Udarea păstrează substratul umezit constant, dar fără exces de apă, pentru a preveni îmbolnăvirile. Udă cu apă la temperatura camerei aproximativ 22 de grade Celsius, de preferat dimineața. 5. Fertilizarea. Se începe fertilizarea la 2 săptămâni după răsărire, folosind un îngrășământ echilibrat. Se aplică la fiecare 70 zile. 6. Repicarea. Se face când plantele au 2 frunze adevărate, la aproximativ 20 de zile de la răsărire. Se transplantează în ghivece mai mari, aproximativ 10 cm diametru. 7. Călirea răsadurilor. Cu 2 săptămâni înainte de plantare în grădină sau seră, răsadurile se scot treptat afară, crescând zilnic expunerea la aer liber. Când se face fertilizarea răsadurilor de ardei? Fertilizarea răsadurilor de ardei trebuie făcută cu atenție în etape pentru a stimula o creștere sănătoasă fără a forța dezvoltarea excesivă. Etapele fertilizării răsadurilor de ardei. Prima fertilizare, la 2 săptămâni după răsărire, se aplică un îngrășământ lichid diluat bogat în fosfor sau un îngrășământ organic pe bază de alge. Ajută la dezvoltarea rădăcinilor și prevenirea alungirii răsadurilor. A doua fertilizare, după repicare, când apar 2 frunze adevărate. Se folosește un îngrășământ echilibrat sau un macerat de urzică diluat. Favorizează dezvoltarea uniformă a plantelor. Fertilizare regulată, la fiecare 7 zile, până la plantarea în grădină sau seră, se alternează un îngrășământ echilibrat cu unul ușor mai bogat în azot sau gunoi de pasăre fermentat și diluat 1:20. Ajută la creșterea viguroasă fără a favoriza alungirea exagerată a răsadurilor. Ultima fertilizare înainte de plantare, cu 1 săptămână înainte de transplantare. Se folosește un îngrășământ cu mai mult potasiu pentru a fortifica plantele și a le pregăti pentru șocul transplantului. Sfaturi importante. Fertilizarea se face doar pe sol umed, pentru a evita arderea rădăcinilor. Dacă răsadurile sunt foarte firave și alungite, reducerea temperaturii și creșterea luminii sunt mai importante decât fertilizarea excesivă. Dacă urmezi acești pași, vei obține răsaduri viguroase, pregătite pentru transplantare.